Basarabia are șansa, alături de România, să intre în familia țărilor europene și cred că locul ei este acolo și este un loc meritat pe care și istoria și evenimentele care se întâmplă acum dovedesc că acest lucru ar fi o reparare a unei greșeli pe care istoria, iată, a înregistrat-o și mult timp noi am acceptat-o și am considerat că este bine să se întâmple acest lucru. Basarabia trebuie să-și cauterizeze o rană pe care o are pe corpul său, Transnistria, care este anormal să existe în condițiile în care în zona respectivă trăiesc români, chiar dacă ei spun moldoveni, toți români sunt. Și din acest punct de vedere, poate o apropiere de această zonă, o apropiere de oamenii care trăiesc acolo, este absolut necesară, fiindcă numai în felul acesta, acest ideal se poate materializa. Oamenii din Basarabia trebuie să simtă că noi ne dorim acest lucru în țara aceasta și că suntem alături de ei. Nimeni nu își dorește un război de secesiune, nimeni nu își dorește o intervenție alta decât prin cele mai democratice metode. Putem dovedi că suntem același neam și același popor și același țară, folosind mesajele pe care, iată, acum le avem la dispoziție, într-un cadru pe care Uniunea Europeană ne creează și în același timp prin felul în care s-au așezat câteva cărămizi la acest edificiu. Trebuie să continuăm. Cei care au început inițial au fost poate suspectați de alte interese și bănuiți că își doresc să promoveze acest concept din alte puncte de vedere sau poate mânați de la spate de cineva, de anumite interese. Trebuie să fie o dorință firească a noastră, a fiecăruia dintre noi, a tuturor, a celor care simțim că acest teritoriu ne aparține și nu ne aparține din punct de vedere al unui spațiu geografic, ne aparține din punct de vedere al unei spiritualități, a unei origini comune, a unei istorii comune și, slavă Domnului, acolo multe din istoria țării noastre s-a scris și de multe ori s-a scris cu jertfe. E normal să ne dorim să avem Basarabia alături de noi, e normal să nu mai există poporul moldovean în felul în care este el definit acum, e normal ca oamenii de acolo să înțeleagă că ne dorim alături din motive care nu țin de o expansiune teritorială pe care nimeni nu și-o dorește. Sunt într-un fel frații noștri, așa cum a fost ei definiți. Există numeroase valori pe care trebuie să ni le însușim, există numeroase valori pe care ei trebuie să și le însușească. Putem să promovăm o viață comună, putem să promovăm aceleași valori și putem să apărăm pe scena europeană ca un alt stat, dar nu ca un stat nou creat în ideea de a demonstra că ne-a mărit suprafața și numărul de locuitori, ca un stat care își dorește să atragă sub aceeași umbrelă, sub același acoperământ, cetățenii care vorbesc aceeași limbă, cetățenii care au o origine comună, care au o istorie comună și, mai mult de atât, care gândesc la fel. Basarabia este totuși o parte a țării, patriei noastre, a României, care vremelnic, iată, a trecut sub o altă stăpânire. O nedreptate pe care poporul român a acceptat-o și o însușește în continuare, dar poate ar trebui să începem să facem ceva, să o reîntoarcem la trupul țării și nu altfel decât prin metode democratice, pașnice și așa cum se pot face aceste lucruri în vremurile noastre. Umbrela Uniunii Europene este poate un aspect pe care ar trebui să-l folosim la maxim. Oportunitățile care se creează acum, din acest punct de vedere, ar trebui folosite și în acest scop. Vremurile de tristă amintire ne sunt încă proaspete în memorie și dacă ne uităm în istoria acestui ținut, dacă ne amintim ce s-a întâmplat în perioada stalinistă și, de fapt, în toată perioada comunistă cu acești oameni, la politica de dezrădăcinare, la politica de aducere a unor cetățeni care nu aveau nimic în acest teritoriu, care nu aveau nimic de a face cu Basarabia, cu poporul român, ne dăm seama că a existat o politică dusă în mod intenționat, care să depărteze și din punct de vedere spiritual și din punct de vedere chiar lingvistic și, ca să nu mai vorbim teritorial, Basarabia de România. Basarabia trebuie să se întoarcă alături de țara noastră. Basarabia are dreptul și este condamnată să trăiască în continuare o istorie comună cu țara noastră și de aceea orice efort pe care noi îl putem face într-un mod democratic, orice mesaj pe care îl putem transmite și care poate să influențeze cât de puțin, dar asociat cu alte mesaje și cu alte acțiuni și cu alți oameni care își doresc același lucru, să dobândim împreună în final scopul pe care l-am propus, să ajungem mai aproape de frații noștri de peste Prut și
să nu mai există barierele pe care acum și artificiale și mai puțin artificiale, care despart aceste două popoare. Basarabia este un pământ românesc și fiecare dintre noi trebuie să trăiască și să creadă în acest ideal, și anume Basarabia alături de România, de țara noastră.